Bună dimineața! Pisicul usturoi. Astăzi gătim. O să fac o ciorbă. Știți că eu sunt ciorbar. Trebuie tot timpul să am o ciorbă în frigider. Hai, nu cade asta. Și azi o să facem o ciorbă mai rustică din curcan. O ciorbă bună. De ce zic eu mai rustică? Pentru că o să o fac din trungât și o aripioară. Dar un gât și o aripioară de curcan înseamnă mai mult de 1,5 kg. Haideți să vă arăt. Am pregătit aici legume și un gât și o aripioară de curcan. Mai știu care are 700 de grame, una are 800 de grame. Astea au os sau dau gust, adică putem face o ciorbă mai arătoasă doar din piept de curcan, dar nu o să aibă același gust. Avem aici legume multe, ce să zic, pătrunjel, ceapă verde, morcov, păstârnac, cartof, ceapă, ardei gras, țelină, am niște roșii în conservă, roșii proaspete încă nu găsim și piesa de rezistență, v-am arătat curcanul, a căzut acolo o cârpă pe jos, cred că pisicii au dărmat, uite vinovatul. Așa. Eu o să curăț legumele, le pregătesc. O să tai și gâtul de curcan și în mai multe bucăți, aripioara, cred că doar în două. Și ne apucăm de rețetă. O facem așa cum trebuie. Acrită, dichisită, să iasă ceva bun. Gata. Să trecem la treabă. Pun tigaia asta deasupra, că am aici mulți invadatori. Toți sunt cu ochii pe rețetă. Nu-i așa, Sparcule? Îți place curcanul? Îi place, sigur. Eu am curățat legumele, le-am spălat. Urmează să le tocăm. Am tăiat și gâtul de curcan în bucăți, așa, în rondele. Uitați, ăsta este plin de carne. Ăsta vrei să-l găsești în farfurie. Dă un gust extraordinar la ciorbă. Aripioarele, le-am tăiat și pe ele în două. Ce aripioare ca astea au? Uitați cât de mari sunt. O să pun carnea la fiert, doar cu puțină sare și între timp tocăm legumele. Să câștigăm timp. Carnea la foc, puțină sare, așteptăm să dea în clocot, să o spumăm, hai să tăiem legumele. Tăiem ceapa, am mai tăiat una, dar am uitat să filmez, nu tăiem mărunt.
atât deocamdată. Astea o să intre după ce fierbe curcanul. Lăsăm, după ce îl spumăm 20 minute, lăsăm să fiarbă în pace. Cartoful, ceapa verde, pătrunjelul o să intre mai târziu. La fel și roșiile. Pițurcă! Ce faci, bă? Vrei să prinzi pește? Ia zi, vreau, dar nu reușesc. După ce a început foarte puțin să fiarbă, apa era puțin roză. Eu am aruncat apa, le-am spălat bucățile de care le-am spălat din nou și le-am pus din nou la fiert. Chiar dacă le-am ținut în apă rece, le-am spălat foarte bine, ele încă au sânge, pentru că na, este os mult acolo, le-am tăiat în bucățele. Vă sfătuiesc să faceți și dumneavoastră la fel. Am pus apă curată și dăm din nou în fiert. Așa fac și chinezii, să știți. A început să fiarbă, am tot spumat, încă mai spumez, vreau să iasă zeama clară. Întotdeauna carnea de pe lângă os o să aibă, o să facă mai multă spumă, dar dă și gust. Dacă puneam piept de curcan, nu mai făcea deloc spumă, era mai simplu, dar vă spun, o ciorbă bună trebuie, când o mănânci, să se lipească buzele. Dacă se lipesc buzele, înseamnă că este o ciorbă făcută așa cum trebuie, la foc mic, cu os, cu răbdare. A început să bată puțin vântul, dar nu e nicio problemă. Uitați ce bine s-a spumat zeama. Am lăsat carnea să fiarbă cam 20 de minute. Acum o să pun și primul rând de legume. Ceapa, ardeiul gras, morcovul, țelina, păstrânacul, puse acum. Le lăsăm și pe ele cam 20-25 de minute. Am aici și o legătură de leuștean și una de pătrunjel. Codițele le tai și le pun acum, lângă cealte legume. Astea o să dea o aromă extraordinară. Frunzele mai la sfârșit. Ciorba mea fierbe la foc mic cam de 20 de minute. Acum consider că pot să pun și ceva condimente. Dumneavoastră puneți ce vă place. Eu am pus aici ceva cimbru, ceva fulgi de chili, care nu sunt foarte iuți, boia dulce, fulgi de ceapă, ceva usturoi și puțin piper. Câte puțin din toate, nu strică. Uite așa. Le pun aici. Și mai las încă 20 de minute. Vreau așa să se desprindă carnea de pe os la aripioare. Dacă văd acolo că se desprinde, este ok. Mai las așa 20 de minute. După aia punem sucul de roșii, cartofii. Răbdare. Ne trebuie puțină răbdare și o să iasă o delicatesă. Eu pun și capacul acum. Ce fain fierbe, vă spun, toată curtea miroase extraordinar de bine. Mama mia! Ei, acum o să pun și cartofii. Să fiarbă și 20 de minute. Am pus și cartofii. De fapt, un singur cartof, dar mare. Cred că avea, nu știu, 400 de grame. Tăiat așa mai cubulețe. Și mai lăsăm 20 de minute. Toate au fiert la foc mic și încă le mai lăsăm. Pun acum și roșiile. Așa.
și astea o să dea un gust extraordinar. Și ceapa verde, care e atât de măruntă, incredibil. Fragedă, fragedă și bună. Ia. Uite așa. Uite așa. Mai lăsăm 20 de minute. Este o rețetă care eu aș prefera să o facem așa, mai pendelete, mai într-o zi mai liberă. Să iasă ea bună, să fierbem bine carnea, legumele, să, cum v-am zis, să se lipească buzele. Pun capacul iar, ne vedem peste 20 de minute. Farfuriuța mea cu condimente a zburat în iaz. Pițurcă ori vrea să o miroasă, ori vrea să bea apă. Acum cel va fiertă suficient. Eu o să o acresc cu ceva zeamă de lămâie. Am aici zeama de la o lămâie jumătate. Cealaltă jumătate am făcut eu limonadă. Perfect. 5 minute las și cu zeama de la lămâie să prindă puțin gust. Și oprim focul. O să pun ceva ou, îl facem zrențe, verdeață și asta este ciorba de curcan. Mama mia! Acum o să pun și ouăle. Două, uite așa. Opresc focul. Și le amestecăm puțin să devină zdrențe. Așa le zicem noi aici. Ouă zdrențe. Uite așa. A, ce bine arată. Carnea se topește în gură, vă garantez. Mai las așa un minut. Punem și verdeața. Cât de bine arată, dar vă spun, gustul este surprinzător. Hai, punem și ceva pătrunjel și leuștean. Hai, nu reușesc să-l pun pe tot cu o mână. O să punem și ce-a rămas. Gata. Mama mea, ce ciorbiță! V-am zis, asta are un gust extraordinar. De la gât, de la aripioare, nu se compară cu nimic. Las puțin să infuzeze și băgăm și o porție. Punem în farfurie, că e poftă. Asta este ciorba mea de curcan. Am pus și eu ca nehalitul, am pus ciocănelul de la aripioară, care este imens, dar dă bine. Așa, ce să vă spun? Trebuie să ai cu ce să te lauzi. O să pun, după cum știți, o să pun și puțin ardei iute. Așa. Eu mănânc iute. Ia, uite așa. Hai ce bine arată. Hai și tu aici. Mama mia. Este o ciorbă făcută așa, cum trebuie, ați văzut, a durat. Dacă gustați, se lipesc buzele. Uitați ce grăsime faină a lăsat curcanul. De la os, de la carne, de la tot ce am pus eu în ciorbă. Acum trebuie neapărat să încercați. Eu vă mulțumesc. Vă urez poftă bună. Ținem legătura. Sper că e bună și legătura asta. Mai ofilită, dar o să vină și avara. Primăvara. Vă mulțumesc și vă spun la revedere. Încercați neapărat această rețetă.